Bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Se stârnește o furtună în relație? Declarație tensionată din partea lui Birce Acalai. Mărturisirea lui Birce Acalai nu numai că a șocat publicul, dar a lăsat și o tensiune în aer care parcă ți-a tăiat respirația. Vocea lui, senină, dar plină de semnificații, a marcat începutul unei afirmații la care nimeni nu se aștepta. Ibrahim trebuie să fie foarte atent de acum înainte pentru că, a spus el, lăsând propoziția incompletă pentru câteva secunde care păreau eterne. Privirea nu i-a șovăit, deși pentru o clipă părea să se zărească o umbră ceva mai profund, ceva ce nu putea fi pe deplin definit. Tăcerea care a urmat a fost la fel de elocventă ca și cuvintele sale, iar cei prezenți au înțeles că acesta nu era doar un comentariu întâmplător. Birce nu vorbește de obicei pe un ton amenințător și nu se deda la dramatisme gratuite, dar de data aceasta a fost ceva diferit în modul în care a vorbit. Era clar că ceea ce spunea nu era rezultatul unui impuls, ci mai degrabă al unei reflexii îndelungate. Cuvintele păreau alese cu grijă, dar efectul lor a fost imediat. Nedumerire, intrigă și, mai presus de toate, atenție absolută. Numele lui Ibrahim plutea în aer cu o greutate neobișnuită, ca și cum ar fi căpătat brusc un nou sens. Ceea ce odată părea o relație fără probleme majore a devenit, în câteva secunde, o enigmă. Nu a explicat exact ce a vrut să spună prin avertismentul său, dar gesturile sale au fost mai revelatoare decât orice explicație. Mâinile îi rămâneau nemișcate, dar corpul său transmitea o tensiune reținută. În timp ce vorbea, evita să ofere detalii specifice, iar această ambiguitate nu făcea decât să alimenteze misterul. Oamenii voiau să afle mai multe, dar Birce a rămas ferm, oferind informații cu o precizie chirurgicală. Fiecare pauză a lui era ca o altă piesă dintr-un puzzle care încă nu putea fi completat. Sunt lucruri la care nu mai pot renunța, a spus el la un moment dat, și atunci vocea i s-a frânt pentru scurt timp. Nu a fost o amenințare, dar nici o rugăminte nu a fost. Era un adevăr rostit cu fermitate, o afirmație care sugera că ceva se schimbase pentru totdeauna. Cei care o cunoșteau bine știau că atunci când vorbea așa, nu exista cale de întoarcere. Tonul era cel al cuiva care a avut răbdare prea mult timp. Zvonurile au început să se înmulțească din momentul în care declarația s-a ieșit la iveală. Ce anume a vrut să spună? De ce ar trebui să se teamă Ibrahim? Ce se întâmplase între ei de l-a făcut pe Birce să rostească un astfel de avertisment? Nimeni nu avea răspunsurile, dar toată lumea știa că acele cuvinte nu erau banale. Contextul, forma, momentul, totul indica ceva mai important decât o simplă diferență. Unii au încercat să interpreteze cuvintele sale ca pe o metaforă, o modalitate artistică de a exprima dezamăgirea. Alții, însă, au perceput o claritate înfiorătoare, ca și cum fiecare silabă ar fi fost menită să ajungă direct la destinatarul său. Ceea ce era clar era că mesajul nu era pentru public, nici pentru mass media. Era pentru Ibrahim, iar el știa mai bine decât oricine. Era ca și cum s-ar fi întors o pagină, iar acum scenariul era pe cale să fie rescris. Birce nu i-a mai pomenit numele după prima declarație. Era ca și cum o singură dată ar fi fost de ajuns pentru a marca limită. Chipul ei, care de obicei transmite eleganță și calm, de data aceasta a arătat o hotărâre absolută. În ciuda stăpânirii sale de sine obișnuite, privirea lui avea o strălucire neobișnuită, un amestec de furie reprimată și epuizare emoțională. Era clar că ceva se rupsese și nu mai era dispusă să se prefacă că totul era la fel. Cuvintele lui au început să răsune dincolo de spațiul în care fuseseră rostite. Cu fiecare repetare, ascultătorii găseau o nouă nuanță, o nouă suspiciune.
Expresia a devenit virală, analizată cu lupa, defalcată în mii de interpretări. Unii au crezut că este un semnal unei despărțiri iminente, alții un avertisment public cu implicații personale. Nimeni nu putea rămâne indiferent la ceea ce tocmai auzise. În niciun moment, Birce nu a căzut în spectacol vulgar. Nu a numit trădări, nu a expus conflicte, nu a oferit detalii care ar putea alimenta morbiditatea. Și totuși, a spus totul. Pentru că uneori nu este necesar să explici ceea ce s-a trăit, ci doar o frază spusă la momentul potrivit, cu intenția potrivită. Propoziția pe care a rostit-o a fost mai eficientă decât orice discurs lung sau interviu confesional. Ecoul cuvintelor sale părea să-l bântuie pe Ibrahim ca o umbră. Deși nu a existat niciun răspuns direct, toată lumea știa că în aer plutea tensiune. Era genul de avertisment care nu necesita nicio explicație, direct, emoționant, ireversibil. Cu fiecare pas pe care Birce l-a făcut din acea zi, mesajul său părea să fie întărit. Nu exista cale de întoarcere, iar orice s-ar fi întâmplat avea consecințe. În timp ce presa încerca să înțeleagă ce s-a întâmplat, Birce a rămas tăcut. A lăsat propoziția să vorbească de la sine, fără să mai adauge niciun cuvânt. Poate că știa că nu era nevoie să explice ceea ce simțise deja toată lumea. Misterul făcea parte din mesaj, iar incertitudinea, cea mai puternică armă a sa. Uneori, a spune puțin înseamnă a spune totul, iar Birce demonstrase că știe să folosească tăcerea cu măiestrie. Mărturisirea lui Birce Acalai va rămâne în memorie ca una dintre acele declarații care marchează un înainte și un după. Era o frază care părea simplă, dar a cărei încărcătură emoțională a măturat aparenta normalitate. În acel moment, actrița nu s-a arătat doar ca o figură publică, ci ca o femeie care a decis să tragă o linie. Avertismentul său a fost un strigăt elegant, o linie în nisip. Și din acel moment, nimic nu a mai fost la fel pentru Ibrahim. Pascali,